Până acolo în bătă, să verificați angajații care are. Eu sunt persoană fizică, mă numesc Florea Gărghiță. El e S.C. Tasovic SRL, președinte legal Ceahlău. Uitați vitele mele, cum le-au oprit să le omoare în râpă. Cela care iubește animale. Băi, nu mai mâna nicio vacă. Băi, pleacă de acolo, e pământul tău. Apasă-o. Acolo mă duc, în grădină. Dă-ți vaci de strec. Dar de pune vrei strec ai boule. Și am fugit, băi, eu merg ai boule. Băi, jegod de reclamangist. Domnii de la ani și spune, ești președinte și crescător. Are două funcții deodată, când nu lucrează el așa. Domnul Cernat Ioan, președinte legal Ceahlău Neamț. Uitați vitele lui cum nu vrea să le ferească. Că aici e terenul apelor române și o schite proprietar el acum. Asta că te rezolvă. Numai reclamați, atâta știi să faci. Să ne ocupăm. Uitați-l pe domn președinte cum s-a dus la mașină. Haide. Cel mai mare președinte din Ceahlău, al galului Neamț, care niciun fermier sau un crescător de animale nu a obținut un proiect prin galul lui. Doar spală bani acolo. Chiar o să fac o sesizare, să vedem intrări și ieșiri, cheltuieli, ce venituri au adus comunei Ceahlău, galul lui Ceahlău. Asta sunt curios. Personal, eu, Florea Gheorghiță, fac sesizare ca toate autorității. Uitați cum stă înaintea vașilor cu parul în mână și nu mă las să trec. Dincolo, el poate să-și ferească vașile. El poate să ferească vașile încolo, dar nu le ferește. Pentru că e terenul lui mama lui. Așa crede el. Eu nu pot să trec, eu n-am voie. Domnul președinte Cernat Ioan la galul lui Ceahlău. Așa, băi. Cel mai corupt cu mătru, cu mărari interlopi din Piatra Neamț. Cel mai corupt om dintre tăti. Cu mătri acolo, o să vedeți la mormântarea lui Gheorghe Măraru cum conducea caie. O să aveți toate informațiile depuse de mine la dosar. Uitați vașile cum le-au oprit aici în repus să-și rupă gâtul. Deci, și tu și le dă tors înapoi. Lasă-le să meargă, am zis. Lasă-le să meargă. Ue, împingeți vașile tale încolo și eu trec. Du-te, fute grijă, pe tine unde mă duc eu. Unde vreau eu mă duc eu. Dar și pământul tău? Și ce-ai căutat tu aici din Ceahlău pe oamenii ăștia? Au și oamenii ăștia cu o văcuță, ai venit și peste aici. Eu trebuie să mă duc să împarți grădinile lui Doru Pungă, netotului. Am acte. Da, păi pe aici eu pe lângă lac și mă duc la el, băi, boule. Bun. Deci la domnul Doru Pungă din Poiana Teilu o să mă duc cu animale, dacă mă lasă, bineînțeles. Acolo să vină autoritățile să vedem ce se întâmplă. Deci eu n-am voie să trec pe marginea lacului, că el președinte legal lui Ceahlău. Cel mai vrednic președinte a atâtea galurilor. Nimeni nici nu a luat niciun proiect prin galul lui. Da, arată, spuneți-mi un om, o persoană din comuna Ceahlău, Hangu, Tașca, Borca, care a luat un proiect prin galul lui. Nu este nicio persoană, spălare de bani acolo. Are angajată femeia lui, el este și fermier și președinte. Când lucrează în același timp în două locuri. Care are vreo 62 de vite pe numărate și filmate. El nu are angajați, are 4 oameni, dar nu s-a angajat. Și 2 femei cu un copil. Dar e o persoană fizică, netotule. El e S.C. Tasovic SRL. Da, eu ți-am controlat-o azi noapte toată societatea. 0 angajați. Bun, e așa și trebuie. Și oamenii ăștia și ei ție acolo. Da, bun, și vitele a cui? Că pe Tasovic. Aveți 2 exploatații pe dumneavoastră, 2 pe soția și una pe societate. În total 132 de vite și la 62. Nu se cheamă evaziune? Bun, o să vezi, îți vine acasă. Deci eu am real 267 bovine, viței, tauri și vaci. Eu am ieșit din COP SCZ, care se cheamă, am dat declarații, se poate verifica, o anexez la dosar. O să vă trimit filmările cum aseară se mulgea la găleată, care el spune că în asociația operatorul se mulge la găleată, nu cu mulgătoarea, și el mulge tot la găleată cu mâna. Așa. Este filmat cum au avut și el tauri în vași în timpul controlului. Aici pe Poiana au fost 2 tauri.
au fost 2 tauri. Bă, dă-i drumul să treacă vașile încolo, ți-am zis. Bă, eu mă duc la Dorlu Pun, că tu ai priceput. Bă, tu dă vașile încolo și eu trec. Dar nu mă interesează, bă. Nu mă interesează, nu-i pământul tău, nu-i proprietatea mea. E proprietatea statului. Uitați, alt angajat de al domnul Cernat, acela care a mai fost interogat de niște oameni, este din Roman, lucrează din mai la dumnealui, n-a primit niciun ban. Așa a declarat el în videoclip. Celălalt de sus, mi se pare că e ăla care are soția cu copilul. Așa. N-ai tu treabă cu el. Eu sunt persoană fizică, la mine acasă stă și cerșătorul. Da, corect, sărași de ei. Și atunci de ce a zis în videoclip domnul că din mai nu a primit niciun ban? Aia este pe înregistrare, domnul de la Roman. Salut, domnul la Roman. Nu vreau, bă, pe aici vreau eu să trec. Care-i problema voastră? Dar pe unde să trec? Eu bag vașile în apă să mă ud eu cum n-am șismi. Pe aici trebuie să merg și în grădinile alea la Dorlu Pungă, acolo mă duc. Bun. E problema, am foaie cu Dorlu Pungă care mi-atestă că am. Deci eu pe aici trebuie să trec. Nu te fute grija. Tu vezi de vașile tale în Pintec, de ce nu v-ați mai dus, domnul Cernat? Că oamenii v-au dat la poliție în Pintec, de-aia nu v-ați mers. Are o tavă în Pintec și nu se mai duce. Am anexat la ape, am trifat de dosarul cu mii de curățat. Are foarte frumos islaz. Și el e președinte legal Ceahlău, el e șeful tuturor, taie capul și omoară. De când au fost și este cu mătru, cu mărare din Piatra Neamț, interlopi vestiți, de atunci el are aripi. Mai nou este președinte și are salari de milioane de lei și el nu face nimic pentru noi. Deci așa este domnul Cernat. Uitați, aici mă aflu, o zonă frumoasă, păcat că e locuită de niște oameni de ăștia veniți la Bacău, venetici dintre ăștia. Așa. E să vedem ce o să facă autoritățile când o să vină. Că eu nu mișc nici o vacă, eu într-acolo trebuie să mă duc la Zahorna. Nu este pământul lui, este pământul apelor români. Da, știu din gură că știu eu unde merg. Nu trebuie să dau ții detalii unde merg eu și cum merg. Tu îți dai vașile într-un colț și eu trec. Nu, dar și care e problema? Tu ai 62, tu număr la mine câte am eu. Așa, și tu fii sănătos și unii vreau, eu pasc și eu. Că nu este terenul tău aici, înțelegi? Corect, dar nu fă reguli. Că eu nu fac reguli. Tu de ce faci reguli? Acolo unde ești tu cu vitele, aveau 15 persoane, 15 bovine. Le-au fugărit de acolo, că nu mai poate să vină. Las că vin oameni și aia 15 oameni de acolo. Hai că vin am unul, nu-ți fac griji, toți oamenii vin. Hai că închidem discuția, să sunăm.